Marbella ajunge în București. Între 21 și 23 noiembrie te invit la un eveniment exclusiv dedicat investițiilor imobiliare în Spania. Aducem, pentru prima oară în România, unul dintre cei mai mari dezvoltatori de pe Costa del Sol. Vom discuta tendințele pieței, opțiuni de achiziție cu 30% avans prin credit ipotecar și oportunitatea de a-ți rezerva unitatea pe loc. Noi suntem Privo Imobiliare, agenția imobiliară numărul 1 în Costa del Sol dedicată investitorilor români. Și aducem tot ce înseamnă Marbella și Costa del Sol la tine, în București. Înscrierile sunt limitate, te aștept la eveniment să discutăm despre viitor. Marbella ajunge în București. Între 21 și 23 noiembrie te invit la un eveniment exclusiv dedicat investițiilor imobiliare în Spania. Aducem, pentru prima oară în România, unul dintre cei mai mari dezvoltatori de pe Costa del Sol. Vom discuta tendințele pieței, opțiuni de achiziție cu 30% avans prin credit ipotecar și oportunitatea de a-ți rezerva unitatea pe loc. Noi suntem Privo Imobiliare, agenția imobiliară numărul 1 în Costa del Sol dedicată investitorilor români. Și aducem tot ce înseamnă Marbella și Costa del Sol la tine, în București. Înscrierile sunt limitate, te aștept la eveniment să discutăm despre viitor.